Écoute-moi, écoute-moi, écoute-moi. Ces mots sont pour toi, Cette chanson est pour toi, Je te vois, je vois l'amour, l'amour, l'amour. Ei, iată așadar, la Matinal 2.0 se întâmplă lucruri frumoase și interesante. Veniți aici, dragii mei! Aici sunt. Bună dimineața! Bine ați venit la Matinal 2.0, luați loc! Un dans plin de pasiune, un dans plin de sentimente. Da, și o pereche formidabilă. Vorbim de Maria Magdalena Chihaia. Bună dimineața! Bună dimineața! Actriță și partenerul tău, Jora Ianușev, care este dansator. Iată cum se împletesc artele aici. Bine ai revenit, pentru că ai mai fost în platoul Matinalului 2.0. Ți-a plăcut? Ai mai venit ăla? Mi-a plăcut de voi. Mulțumim tare mult! Știu că ai venit și cu un moment special pentru noi. Camelia deja l-a speriat pe Robert pentru că a spus că va avea și el un rol mic acolo. Așa? Nu știe nimic și... Dar, mulțumesc tare mult, Tina. O să am în vedere. Mai face și mâine emisiune și o să avem e ok, respiră un pic. Mai vrei să mă respiri tu? Cred că poți face singur. Da? Credeam că numai eu am. Magda, ce faci tu? Emoționezi toți bărbații din jurul tău, chiar așa? Eu nu fac nimic, nu recunosc nimic. Magda, iată, un artist complet, actriță, dar uite cum se completează și știu că ai urmat numeroase cursuri de dans, și dans sportiv, și breakdance, și hip-hop, și... Bine, dans sportiv nu prea, ce am făcut vals și tango în facultate și cam atâta. Și pe scenă, nu numai că... Da, numai că interpretezi, dar și joci, și cânti, și dansezi. Da, am avut norocul ca în toate piesele mele de teatru să existe și dans, pentru că eu sunt pasionată pe lângă teatru de dans. Și atunci s-au îmbinat foarte frumos cele două arte. Și am citit eu că ai început deja stagiunea de toamnă cu tango. Da, chiar am un spectacol astăzi, tango Monsieur, la 7:30 la Vertigo Club. Ați reținut, da, în seara asta, la 7:30. Bun, ne dai și nouă ceva detalii, așa, să creștem un pic suspansul? Da, este o comedie bulevardieră, care, cum să zic, e mai mult pentru bărbați, ca să spun. Dar nu vă gândiți la prostii. Diseară mergi la teatru? Ce zici? Mă inviți? Nu, eu nu ai auzit o comedie pentru bărbați? Noi, cum? Am înțeles. Deci pentru bărbați singuri sau ocupați? Depinde, puteți să învățați foarte multe lucruri de acolo. Tu mai ales ai putea să înveți. Nu știu dacă te descurci cu 4 femei. Complicată Ideea e că dacă o să vii diseară la teatru, o să vezi și cum se descurcă acel băiat cu cele 4 femei, dar totodată cum sfârșește. Cred că nu sfârșește bine, adică știu că între 2 nu te plouă, 4 deja se lasă cu ăsta-i pastile de inimă, ca să fie complet meniu. Da. Am înțeles, care va să zic că un bărbat, 4 femei, nu e de colea, dar nici nu-l invidiez, adică nu s-a niciodată senzația că mi-ar prinde bine, deși parcă 072. Magda, ce vreau să te întreb și pe tine, Jora, voi sunteți doar la dans împreună sau și atunci când aveți spectacole de teatru? Vă limitați doar la dans? Nu avem un spectacol al meu la care vine și vom vedea pe parcurs. Cine vreau să vină la toate spectacolele. Acum să vedem. Lucrurile între noi doi s-au intersectat mult mai mult decât dans, teatru și de asta, da, drumulețul nostru este practic un sinusoidal. Tu n-ai văzut ce bine, ce chimie există între ei? Am văzut, adică sunteți o pereche care... Că tot veni vorba, cum v-ați cunoscut? La dans de baciată, exact. Salsa a fost cel cupidon, să zicem așa, în mare. Da, care ne-a făcut cunoștința la noi doi. Ne-am cunoscut mai de mult timp, dar după aceea într-un club am dansat de mai multe ori, ne-am plăcut. Tu ai atras-o pe ea în lumea dansului, dar ea te atrage în lumea teatrului? Da. Păi și asta sunt aici datorită
Ia, uite ce frumos. Apropo de Cupidon, am văzut și eu o caricatură, doi bărbați erau pe o insuliță mică și s-au ascuns după un pom pentru că Cupidon dădea cu săgeți spre ei. Și unul a zis, pleacă bă, dai, ești nebun? Erau amândoi, era sigur acolo. Care va zic că Cupidon nu a stat de pomană, mai pe mine m-au obolit. Mă rog, văd că a fost foarte ocupat, îmi explic acum de ce eu sunt așa cum sunt, deși... Ei, nu se știe, dacă vii la un alt spectacol de-al meu, e posibil să întâlnești pe cineva, pentru că mai avem și un nou concept adus în România. Crimă la cină. Crimă la cină, da. Cu Cine de Lux, teatru interactiv, muzică live și dans. Totul se petrece într-un cadru foarte drăguț, romantic, de ce nu? Poți să-ți inviți colega, partenera la o cină romantică. Nu la o crimă, fii atent, nu la o crimă. Nu la o crimă romantică. Să știi că e o comedie bulevardieră din perioada interbelică și, cum să zic, e gen Agatha Christie, iar oamenii vin acolo și devin martori și totodată actori, pentru că trebuie să completeze niște formulare. Adică e foarte interactiv. Da, e foarte interactiv. Voi trebuie să depistați cine e criminalul. De ce a murit sărbătorita? Și de obicei ghicesc cei din public din experiența de până acum? Câteodată da, câteodată nu. Am avut și avocați și chiar erau mulți care lucrau în criminalistică și nu și-au dat seama cine e criminal. Păi da, și voi mă invitați acum pe mine ca să arate toată lumea cu dejul. Criminalul! Nu, cei din public nu sunt criminali. Cei din public și cei de la mese sunt cei care trebuie să depisteze care dintre actori este criminal. Juri. Dar totodată și tu ești actor, pentru că stai la masă cu noi, vorbești cu noi, interacționezi cu noi. Un detectiv sub acoperire. Și cum faceți să nu scape lucrurile de sub control? Să zice că vine cineva, poate e mai euforic din fire, poate vine de la un botez, de la o chestie interesantă și nu o ia rază. Adică începe să creadă cel mai tare actor, nu mai oprești cu nimic, nici cu plasturi. Nu chiar, printr-un dans putem să-l oprim. Am avut la un moment dat un domn care s-a ridicat de pe scaun în timp ce cânta una dintre colege, da, și era așa foarte, vreau să dansez, haideți, vă rog, da. Cum să nu puteți să dansați cu Vera, puteți să dansați cu... Și gata, n-a mai... s-a înmuiat, ca să zic așa. S-a liniștit.